Că în fi momentul cu virul și testamentului de așa și testamentul va putea mai azi. Bună seara, dragi prieteni, și bine v-am regăsit la o ediție specială, așa cum v-am anunțat zilele acestea. Am plăcerea în această seară să am pe cele mai strălucitoare stele. Fratele meu, când era mic, mi-aduc aminte din momentul nașterii, când eu aveam 9 ani. Și l-am văzut pentru prima dată la maternitate, cum s-a născut în Șuici, acolo era o maternitate veche. Era un copil frumos, ca un îngeraș, și noi toți bucuroși, taică-mi eu, pentru că era primul băiat în familie și era o fericire. Ne-am atașat foarte mult în timp, el s-a atașat de mine. Când a început să vorbească, nu-mi zicea Cati, Adi, numai Adi. Și stăteam cu el, ne jucam. Când a crescut mai mare, la început el, până și pe oricum era, am văzut că are talentul ăsta, îi plăcea muzica. La noi în casă s-a ascultat multă muzică. Părinții mei le plăcea, puneau așa cum era atunci, radio. Și din ce mi-a spus el și din ce mi-a spus mamaie, mama tatălui meu, era un copil cu minte, un copil foarte cu minte, făcea năzbâtii ca orice copil, dar nu era genul acela de probleme, nu știu, să se ducă la școală, să ia vreo notă proastă, învăța foarte mult, se străduia pentru că avea, ca exemplu, pe sora lui, fiind mai mare decât el, atunci când s-a născut, ea avea 9 ani. Și atunci de la ea a învățat multe lucruri și să cânte și așa mai departe. Și din ce îmi spunea, bine, mamaie, când îmi povestea, mai zicea că o mai supăra din când în când, mai ales când a crescut, mai ieșea cu fetele, când mai chiulea de la ore și așa mai departe, dar... Și îi plăcea mult, îi plăcea, și punea, ne puneam, ne îmbrăcam în costume naționale. Ce apucam dupla mama, mărgele, eu știu, le mai și rupeam. Își punea câte un fular în cap, le făcea codiță, doamna Maria Cornescu îi plăcea. Și primul cântec care l-a învățat el a fost al lui doamna Irina Loghin, Fetelor mă ascultați. Nu putea să pronunțe bine și atunci făcea Fete, eu mă ascultați. Mai am o soră, locuiește la Milano, Cati se numește, mai mare decât mine. Ea m-a învățat pe mine primele versuri de muzică populară și primele ritmuri. N-am să uit asta, sora mea a participat la câteva concursuri la început și mergea spre Floarea din Grădină, o voce nativă. Mama mea a cântat foarte frumos. La noi în casă nu lipsea nimic. Eram niște copii îmbrăcați frumos, cum erau atunci anii. Aveam de toate în casă, pentru că taică meu câștiga bine, mânuia bani. Era o persoană și era un om foarte bun la suflet, taică-meu, un om ajutat și pe cel sărac. Dacă venea cu un sac de pâine, să zicem, sunt 2 km până la stradă acolo, ajungea acasă cu o pâine. Împărțea același suflet, l-a moștenit fratele meu. Ion Preda, un om foarte apreciat în Argeș și un om respectat, cred că și după atâția ani de când a plecat. Dacă întrebați pe cei de vârsta a doua spre a treia despre tata, cred că veți auzi cuvinte frumoase și eu mă mândresc cu numele de Preda. Când a crescut mai mare, cânta și pe la biserică, a vrut să facă preot. După aia, normal, n-am mai... A luat-o în cealaltă direcție, dar... De sărbători, mai ales când era plecat, îl așteptam ca pe... un cireș cu și copiii mei, pentru că eu am 4 copii și el se gândea la fiecare în parte. Și mai ales de Crăciun venea, era zăpadă și sunt 2 km de acolo, nu putea intra cu mașina. Și venea și ne bucura pe toți. Pe toți. Știa, vine unchiul Aurel, eu vine fratele meu și îl așteptam.
și stăteam toți. După aia, când era seara de Crăciun, el stătea în casă, aștepta să-l colindăm, stăteam la ușă, toți, și îl colindam în cor. Și după aia ieșea și ne dădea cadouri, bani. O persoană care ne-a crescut, ne-a iubit, ne-a ajutat foarte mult și ne-a învățat, ne-a educat. Eu, chiar acum mare, mi-amintesc de mult, de fapt avem ceva în comun, eu și Aurel, curățenia. El era o persoană foarte curată, care îi plăcea mult de tot ordinea, curățenia, să fie tot în regulă. Și am prins lucrul ăsta de la el. De multe ori soțul meu îmi zice că îi semă foarte mult pe chestia asta. Eu, când am murit taică meu, eram căsătorită deja cu al doilea copil, cu fata. Pentru el a fost dureros, pentru că taică meu a murit la numărul 9 la București și a fost și el acolo, a murit pe brațele lui. Unde ești, tăicuță bun? Unde ești, tăicuță bun? Mai dor și dor. Neavându-l lângă el, știa ce înseamnă lipsa unui tată și el încerca să ajute pe toată lumea să-și arate iubirea către ce să ai un tată. Tot într-o tumoră, la aceeași vârstă ca fratele meu, la 46 de ani. Încă de mic am fost apropiată de mama, dar și de tata. Mi-am iubit părinții și mi-i iubesc în continuare, chiar dacă tatăl meu nu mai este pe pământ, este la ceruri. Mama mea, încă de la o vârstă destul de tânără, 46 de ani, a rămas fără tata și eu, având aproape 12 ani, a trebuit să iau viața în piept și, așa cum spuneam, nu mi-am dorit nicio clipă să muncească mama pentru mine și mă simțeam obligat totodată să o ajut și eu pe mama mea. Și mama mi-a fost și mamă și tată și îi mulțumesc pentru asta, iar eu m-am simțit, cum să spun, în acești ani, foarte legat de mama și mi-am pus în gând așa, oricine și orice s-ar întâmpla, nu vor reuși niciodată să mă despartă de mama cât ea va trăi. Îmi aduc aminte de duhovnicul meu, părintele Arsenie Papacioc, un mare duhovnic al țării noastre. Când era vorba despre moarte, spunea, dragă, moartea nu vine să stea cu tine la o cafea, ci vine să te ia. Adică trebuie să fim dintotdeauna pregătiți pentru moarte, nici de cum să ne notăm în agenda ziua când vom muri sau ce vom face în ziua. Dintotdeauna trebuie să fim pregătiți. Deci prima, când a avut prima tumoră la creier sau unde a avut, a fost moștenirea la taică, pentru că a murit în aceeași boală și doctorul i-a spus că a fost ceva ereditar. Pentru că mi-aduc o fază aminte când fratele meu avea, să zic, 2 ani, și avea momente când pur și simplu leșina. Leșina, se roșea și, țin minte, lua mama în brațe și fugea, Aurele, Aurele, Aurele. Dura câteva minute să-și revină. Deci propriu rămânea. Și când am mers la un medic cu el, a zis, zice, Doamne, e prea răsfățat. Zice, nu, nu-i dați, i-a făcut un regim acolo. Dar după ani eu mi-am dat seama că... Și așa a spus și medicul. Ereditar de la tatăl nostru. În 1979 am venit la Școala Generală Cepari, de pe băncile facultății. Se făceau repartiții atunci și această școală, unde suntem acum, e nouă. Deci, în 1980, ne-am transferat aici la școala din deal, cum zic ei, în comuna Cepari. Și atunci mi s-a dat o clasă, clasa a 5-a, clasă în care a fost și Aurelian Preda.
clasele Tinciov le-am terminat la Cefari, dacă distanța era mare între Valea Calului și Cefari, 7 km dus, 7 întors, asta a fost naveta mea și sunt de 4 ani de zile. O salut și pe Tanti Domnica, o salut pe Sinenuța și pe doamna Ioana State și pe părintele care mă cunoaște foarte bine. Îi salut pe toți și le doresc sănătate și pe toți locuitorii de acolo. Iată cum mă fac să devin nostalgic la acei ani frumoși, care nu a fost nici foarte, foarte ușor, dar încărcat cu emoție și m-am călit pentru viață. L-am avut dirigintă pe Berea Marcel, am fost prima promoție a dumnealui, am avut profesori extraordinari acolo la școală din Iepari. Aș aminti pe domnul Velescu, pe domnul Velea, pe doamna Velea. Iată îmi vin în minte pe domnul Luxandra. Un copil timid, în prima parte, da? Un copil bun la suflet, curat. De fiecare dată mama lui venea aici să se intereseze de el, cum merge Aurelian, îi spuneam de fiecare dată, era cu minte, într-adevăr, era cu minte. Eram obligați pe acea vreme, nu știu, și mai târziu, ca odată la lună să mergem, pe lună să mergem, să facem vizită la domiciliu. Și ne-am propus să mergem în zona Valea Calului, de unde e și preda Aurelian. Până în Valea Calului sunt aproximativ 5 km. Prima porțiune o mergi printre case, dar există o porțiune în care e un câmp și o pădure. Nu vă spun cum venea dimineața, nu știu cât se strângeau ei să vină de acolo, dimineața era întuneric, la ora 6, 6 și ceva, îi mai însoțeau părinții, mai erau între ei, mai erau singuri și le era frică de câini, de lupi, să zicem așa, nu știu. N-am auzit să îi atace lupul, dar nu se știe. Când era zăpada mare, putea fi și un incident de genul acesta. Ei mergeau 5 km și dus și întors. Așa este, făceam naveta, dar era frumos. Eram un grup de copii care veneam din acel scăp, în Valea Calului, și prin zăpezi, și prin ploi, dar și joacă cu bucuria copilăriei. Am spus, mi-a făcut să devin nostalgic. Mai făceam și orele de educație fizică aici și eu îmi respectam programa. Mai făceam și dansuri populare și la dansuri populare sunt un pic acid, sunt un pic, îmi place să iasă ceva, nu așa să le facem de mântuială. Vă dați seama că și cu ce veneau ei de acasă, pe aceea vreme, cu o feliuță de pâine cu gem de prune, că prune aveam destule, erau săraci, dar totuși se duceau și mâncau bine acasă. Am mers, nu i-am anunțat pe copii, că ne-am dus acolo, nu s-a anunțat vizita la domiciliu, să vedem, să-i luăm și noi, să vedem cam cum se prezintă. Și la Aurelian, am sosit la orele 18, probabil, era lunile de vară, spre vară era, ne-am dus. Bineînțeles că stătea destul de bine, o casă frumoasă, numai cu mama, tatălui murise în clasa 6. Deci în clasa 6, după 2 ani, cam la 12 ani, când a venit aici, i-a murit tatăl atunci. M-a impresionat că nu l-am văzut plângând. De obicei, copiii de vârsta 10-12 ani nu plâng. Poate fetele sunt mai sensibile, dar băieții nu plâng. Eu am încercat să fiu mai mămicos cu el în acea perioadă la școală. A trecut. S-a jucat cu copiii, mă rog, toate trec până la urmă. Ne-a oferit masă, bineînțeles. Ne-a oferit masă acolo cu ceva de la oală, de la garniță, frumos, cu mămăliguță, cu brânză. A fost nemaipomenit. Toți profesorii acolo, după care ne-am dus fiecare la casele noastre. Bineînțeles că m-am purtat la fel. Eu mă port la fel cu toți. Sunt bun, dar să fii bun și cu mine și să înțelegi ceea ce spun. Chiar l-am pus să cânte și în orele de dirigenție și ne cânta, dar avea așa o... acuna în chef. Și îl lăsam. Nu aveai ce să scoți în momentul ăla de la el. Absolut. Când spunea n-am chef, nu avea chef. Chiar și la dansuri,
Îl vedeam pe Aurelian că nu mișcă picioarele, nu-i făceam. I-am făcut o dată de două ori observație și din ce în ce era mai rău și nu zâmbea, nu ținea capul sus și trebuia să o faci. Era la dansă, trebuia să ai o anumită ținută. Voi copii ce aveți părinți mai, să iubiți, să îngrijiți mai. Nu-i lăsați abandonați mai, ce aveți mai bun să le dați, ce aveți mai bun să le dați. De-au avut, de n-au avut mai, cu mult greu ei v-au crescut mai. Respectați și iubiți mai, ca și voi veți fi părinți, ca și voi veți fi părinți. Să vă spun că la muzică i-am dat o lucrare de control și crezând că dacă e la dansuri și cântă frumos, să-i dau notă mare, a avut chiar 5 și 6. Da? Ca să-l fac să fie mai atent. Am chemat-o... Nu, a venit la o ședință cu părinții. A venit la o ședință cu părinții și i-am spus... i-am arătat catalogul, are... note, a avut note destul de bune și foarte bune chiar, cu 8 și ceva, a terminat mai mereu. Și i-am spus odată doamnei, zic, știți, când vorbesc cu Aurelian, are așa un tic de a scoate limba și de a arunca capul într-o parte. Da, domnul profesor, o faceți și cu dumneavoastră așa ceva? Nu știu, face până la urmă, de ce să nu facă? Dacă e ticul lui, asta... Aoleu, și am spus să nu cumva să faci așa ceva cu profesorii, că, uite, nu-i frumos. Da. Nu că l-a certat, că era o mamă bună. Eu am văzut că era o mamă liniștită, iubitoare de copii. La câțiva ani l-am văzut în piață, în curtea de Argeș. Și atunci a fost nevoit să muncească, să câștige niște bănuți pentru că rămăseseră cu niște datorii. Probabil că s-a dus acolo să muncească și el după ce și-a trimis soția. Acum, dacă a trimis soția în străinătate... Și au fost oameni care i-au marcat tinerețe atunci. Rămânând de tânără văduvă, tatălui meu, bunicul meu, murind când tatăl meu avea 11-12 ani, murindu-i în brațe, așa cum spunea el în diferite interviuri în spital, era greu ca mamă să-ți crești singur copii, mai apoi nepoții, că vorbim de patru nepoți din patria surorii și de mine și așa mai departe, vă dați seama că i-a fost greu, chiar dacă s-a mutat cu noi la Pitești, apoi a venit cu noi la București, ea a fost purtată peste tot, unde mergea tati era și ea, unde mergeam eu era și ea. Pot spune că mi-a fost ca o mamă până în momentul în când a decedat. Vă dați seama că era tristă pentru că știa suferința copilului său, știa faptul că a dus lipsă de tată, știa lucrurile pe care tati le simțea, în sensul că de fiecare dată când simțea o greutate, prima persoană cu care vorbea, eu fiind foarte mică, vă dați seama, era mama lui. Ambiția a avut-o la mama. Ambiția și el, dacă vrea să facă ceva, făcea. Și dacă trecea munții, trecea. Bunătatea și mai că mi era bună, dar de multe ori spunea, măi Aurele, prea dai tot la toți, zice, să prea fii mai bun, zice, tu taci în gură, eu dau, că așa simt, dă și tu, dă și tu. Și așa făcea taică, mi-l lasa, mă gândesc. Tot omul este în luptă cu viața, în căutarea vieții veșnice, a fericirii, pe care de multe ori o caută pe pământ. Și are dezamăgiri
și abia când găsește sensul vieții veșnice, atunci înțelege care este drumul. Pe Aurelian Preda, deci a fost colegul meu de liceu, la Vlaicu Vodă, dar cred că cu vreo 30 și ceva de ani în urmă. Dar doi ani am stat la liceu împreună. Era un tip bine văzut de profesor, simpatic. După aceea, deci, învăța bine, adică învățam bine. Eram o clasă foarte bună. Am combinat atunci clasa 8-a cu clasele a 9-a și a 10-a, într-un fel. Trecând la clasa respectivă, normal, fetele de a 9-a și de a 10-a și el era solistul ansamblului, bineînțeles că... Dar nu arăta. Nu arăta a fi... Erau alții mai îndrăzneți, alții mai... Dar să știți că copiii de la țară, și mai ales pe vremea aceea, erau cu un bun simț ieșit din comun. Îți scoteau șapca de pe cap de fiecare dată, căciula, fesul, când îți dădea bună ziua. Plecarea lui, prima plecare a fost când a făcut armata, atunci am plâns. El mergea cu valiza, așa cum îmi aduc aminte imaginile alea, cu valiza de lemn. Eu mă uitam, pângeam că n-am reușit să merg după el, stăteam la apartament atunci, de acolo a plecat. Se uita înapoi, plângea și eu mă uitam până perdea și plângeam. Prima despărțire a noastră ca frații aia a fost. După aceea ne-am dus la Vulcan, acolo a făcut armata, pentru că a fost operat. Și noi ne-am dus acolo, m-am dus, l-am căutat. La câțiva ani l-am văzut în piață, în curtea de Argeș, vindea portocale, mere, nu știu ce, legume, fructe. Era cu prietena lui. Și chiar cumpăram de la el, îmi făcea plăcere să mai vorbesc, să mai schimb cuvinte. Era într-o iarnă și înghețase mâinile, l-am văzut, era, vă dați seama, afară, ce, își căra marfa să o așeze pe tarabă. Și zic, mă, tu nu găsești ceva cu vocea ta să te duci mai departe? Ai mai făcut și cantul la Școala Populară de Artă, stai aici și îmi iese bine un ban aici, a zis el, și mă înțeleg bine cu prietena, munceau amândoi. Ulterior am aflat că au rămas împreună cu prietena, după care prietena a plecat în străinătate și de atunci nu mai știu. Eu veneam în România la o prietenă de-a mea și acea prietenă mi-a spus, zice, tu știi că fostul tău coleg Aurelian unde este? Și zic, unde este? Păi, dacă vrei, mergem să-l vizităm. Și atunci m-am dus cu ea împreună și l-am găsit, vindea în piață, într-o piață publică. Era frig, nu mi-aduc aminte ce lună era. Și acolo era, vindea împreună cu un prieten de-al lui. Ne-am salutat, după care am băut o cafea și ne-am mai văzut. El ne-a invitat la el, pe amândouă, pe mine și pe prietena mea, ne-a invitat la el la Pitești, unde locuia împreună cu acest prieten. Am vizitat de câteva ori, am rămas în bune raporturi, adică de prietenie, cu atât eu și cât și prietena mea cu cei doi. Și eu am plecat în Italia, aveam viața mea. Probabil că s-a dus acolo să muncească și el după ce... Și-a trimis soția. Acum, dacă îți trimis soția în străinătate, singură, știți cum e. Vremurile sunt cum sunt. A venit dezamăgit acolo. Dar, nu știu, și-a refăcut viața și chiar și-a refăcut-o bine. Chiar și-a refăcut-o bine și exact pe ce i-a plăcut lui. Ca solist vocal. Primul rând din copilărie, de la 16 ani, și-a luat viața în piept și-a muncit la una prosar, a vândut, ajutându-l unul dintre șefii tatălui său, pentru că tatălui Aurelian a fost un om
influent în zonă, un om respectat, un om care a lucrat în domeniul achiziții fructe, ceva de genul ăsta, și deschidea cam toate ușile. Și șeful lui a fost un om care i-a marcat lui Aurelian copilăria atunci, pentru că nu era ușor lucru, el rămăsese decât cu mama lui, cu sora lui, cumnatul lui, nepoții lui, pe care i-a crescut ca pe proprii copii. Și atunci a fost nevoit să muncească, să câștige niște bănuți, pentru că rămăseseră cu niște datorii și a trebuit să le acopere. Prima dată am mers împreună cu mama mea la un șef al tatălui meu, aveam 16 ani și am vrut să lucrez în vacanță pentru a câștiga un ban. Nu ne-a fost deloc ușor. Vreau să spun ceva, până să moară tatăl meu, tatăl meu a avut o funcție și după moartea lui, practic a fost un șoc pentru toată lumea și el, părinții mei au fost foarte iubiți la noi acolo și a ajutat foarte multă lume tatăl meu și mama mea a rămas în relații foarte bune cu șefii tatălui meu și am mers la șeful contabil al tatălui meu să mă angajeze la un silos unde se făceau poame, se curăța ceapă, era un fel de depozit de legume, fructe. Da, și se făceau poame. Nu știu dacă tu ai mâncat vreodată poame, pere uscate în cuptor, sprune uscate, ai văzut și cum facem un post. Și ceapă, toate. Da, hai să fim așa țărani, că prea suntem în centrul Bucureștiului. Și în momentul în care am mers acolo, dumnealui mi-a spus ce pot eu să-i ofer la vârsta asta lui. Deci decât să meargă în acel silos și să muncească ceea ce poate el să muncească. Și într-adevăr asta am și făcut. M-am transferat de la zi la seral. Și eram la Școala Populară de Artă, la Casa de Cultură în Curtea de Argeș, unde eu am activat o perioadă de timp. Am studiat acolo cu profesorul Puiu Martinescu, am încercat acordeonul, am încercat chitara, dar vocea a mers și dansuri populare. Și am început să lucrez la acel silos. Să știi că am fost remarcat. Mă iubeau toți angajații, știau băiatul cui sunt, pentru că și tatăl meu, având o funcție, vă dați seama că îl cunoșteau oamenii de acolo și Dumnezeu să-l odihnească pe șeful meu, Nea Sandu, cum îi spuneam noi, și domnișoara Olteanu, aveau grijă de mine și într-o zi au hotărât să mă ducă să vând într-o piață pomi. Și am început să lucrez acolo, a fost foarte bine, m-au iubit, așa cum spuneam, tot colectivul, dar am ieșit cu pomi în piață și mi-aduc aminte, n-am să uit niciodată, 11 lei un prun. Și am vândut în prima zi toți prunii. Și eram, să știi, foarte, foarte ambițios de mic, pentru că eu sunt un tip ambițios. Și după aceea mi-au propus la 17 ani să ajung la un aprozar, să lucrez și după aceea, la 18 ani, eram șef de aprozar. Aveam subaltern. După aceea știu că am fost o persoană care i-a marcat viața. Poate puțin știu dintre telespectatori că Aurelian a prezentat și modă într-o perioadă în Franța și au fost oameni care i-au marcat tinerețe atunci și de aceea a stat și eu lungă perioadă plecat de aici, din România. A fost o perioadă grea pentru că a fost perioada de început, o perioadă când chiar dacă aveai bani sau nu aveai bani, trebuia să ai cunoștințe în domeniul respectiv, trebuia să știe lumea cât de cât de tine. El a fost model o perioadă de timp în tinerețe la diferite case de mode, făcea fotografii. Dar ulterior, când a început să se dezvolte în domeniul ăsta al televiziunii și al cântecului, el tot ce făcea era să cânte. Unde reușea să apară, să se ducă la diferite emisiuni, nu știu, alături de Maria Ghinea sau alți interpreți. Vorbesc de începuturi, strict de începuturi, cum spuneam, de Ioan Anton. A fost destul de greu și consider că ceea ce am reușit și eu să învăț de la el din punctul ăsta de vedere a fost ambiția asta, nu pot spune cruntă, la un nivel foarte, foarte ridicat. Adică erau momente când efectiv poate ei se închideau diferite uși la diferite televiziuni, nu era acceptat, poate nu era plăcut de oamenii care lucrau acolo și atunci era foarte greu să pătrundă, neavând pile, să spunem, pe românește, nu?
dar cu toate astea a reușit. Eu în anul 1986 am luat primul premiu național și de atunci pot să spun că a fost pentru mine un început. La Cântarea României pe vremea aceea am luat locul întâi pe țară și m-am mândrit foarte tare, eram un exemplu pentru liceu și asta mă bucura. Întotdeauna aveam așa, am avut această dorință de a participa și mi-a plăcut muzica populară, apoi la nunți, dar revenirea mea, așa cum se știe, odată cu Etno TV în 2001, iar în 1999 am înregistrat primul album cu regretatul Dorel Manea și ultimul album din viața dumnealui. Am avut, așa să zic, un început cu durere, pentru că mă atașasem de dirijorul orchestrei Doina Argeșului și am înregistrat primul album și cu mine el s-a stins la înregistrare, a venit momentul să ne părăsească. Dar iată că de acolo de sus, dumnealui mi-a spus ceva, Aurelian, dacă vei munci, vei ajunge la performanță și numai prin muncă, tu te vei personaliza și vei ajunge să fii un interpret ce va reprezenta cu cinste Argeșul. Vreau să vă spun că am crezut că e o glumă. Pe Aurelian Preda l-am cunoscut undeva în anul 1999, în aprilie, dacă nu mă înșel, în momentul în care el și-a cumpărat un apartament în centrul Piteștiului. Și apoi am revenit odată în România și ne-am întâlnit și am propus, adică aveam o discuție, zic că eu vreau să cumpăr în România un apartament. Dacă vrei, are sora prietenului meu, are un apartament pe scară, dacă vrei, îl vinde bine. Și am cumpărat un apartament acolo. Și când veneam în România, veneam la mine acasă. După aceea, deci acum nu mai știu exact, au trecut ani, eu vizitam atât pe ei cât și veneam cu prietena mea și la un moment dat el mi-a dat telefon, că eu lăsam cheile de la apartament la ei, mi-a dat telefon și mi-a zis, zice, uite, este o neînțelegere, prietenul meu a plecat și eu am o problemă, dar am nevoie de o locuință. Și eu, normal, i-am spus, văzând faptul că tu ai cheia de la apartamentul meu, poți să te duci acolo. Nu știu exact nici cum l-a cumpărat, nici dacă plătea rate. Ce știam din trecutul lui, că a locuit în Italia, că a avut... Activitatea lui era cumva în modeling, bine, l-a ajutat și fizicul. Pe atunci când l-am cunoscut eu pe Aurelian, țineam amândoi diete să slăbim. Și mai târziu, în ultimii ani, când slăbise și nu voit, tot îmi spunea doamna Valeria, cred că m-a pedepsit Dumnezeu, că prea mi-am dorit să slăbesc și acum chiar am slăbit. Când mergeam la doctor, eram primit la ei acasă și el era foarte prăbușit. Am fiat o fată ulterior și e foarte bine. Ana Maria nu este unica lui fiică. Plângea și îmi spunea, singurul lucru care mi-l doresc este să-mi văd fetița acasă, o a doua soră a Anii, dar nu știu care. Fetiță. L-am cunoscut cum? Eu lucram pe atunci în comerț și apartamentul pe care și l-a cumpărat Aurelian era foarte aproape de magazinul unde lucram eu. Și bineînțeles că ușor, ușor a devenit client, fiind un magazin alimentar, venea zilnic. Și mai ales că în timpul ăla fuma și își cumpăra țigări zilnic. L-am văzut pe Aurelian, într-adevăr, un bărbat foarte frumos, îmbrăcat în negru, impecabil, de sus până jos, și purta ochelari negri de soare. A cerut, cred că, țigări atunci, a ieșit, n-am vorbit cu el, a ieșit și apoi, bineînțeles, l-am mai văzut, dar n-am știut că el iubește cântecul popular sau nu, absolut, deci nu am vorbit absolut nimic cu el legat de cântecul popular.
Atunci când l-am cunoscut pe Aurelian, cu adevărat mi-a devenit un model. Pentru că am încercat să împrumut, sau să fur, mai bine zis, din multe lucruri, de la îmbrăcăminte, încălțăminte, tunsori, chestiuni de rutină, dar fine. Într-o zi, cred că am pierdut autobuzul sau am avut ore mai târziu, m-am dus la Iamănene, lângă pod la Curtea de Argeș. Cine a venit lângă mine? Aurelian Preda, a oprit mașina. Avea un break Dacia. Și m-a luat cu mașina. Nu mi-a venit să cred. Nu mai văzusem de mult. Venea din București și a zis că e la o casă de discuri sau ceva de genul. Nu mai mi-aduc bine aminte. Da, și e solist și o să apară cu niște emisiuni pe la Pitești sau chiar în București. Ba, și ce m-am bucurat. Pentru că mie îmi place cultura foarte mult și sistemul ăsta de să păstrăm folclorul în special. Da. Și apoi l-am văzut la televizor. El mi-a povestit atunci că nu mai e cu prietena lui să căsătorise, da? E cu altcineva, a înfiat o fată ulterior și e foarte bine. M-a sunat și mi-a spus, zice, am o problemă foarte urâtă și am zis, zic, ce problemă? Zice, măi, nepoata mea a rămas gravidă, el în trecut m-au zis că aveam dorința de a crește un copil, pentru că eu deja botezasem alți copii, făcusem opere de caritate. Și m-a zis, păi nu, că nepoata mea este minor, avea 16 ani și ceva. A mers, a făcut certificatul și apoi eu, a doua zi, am luat biletul și am venit în România. Am venit în România, m-am dus la spital cu tot ce este necesar, de la biberon, Pampers și tot ce este pentru un copil. Un obreț sară de aur, cercei și toate cele. Și am mers la spital acolo. Și adică sunt niște momente emoționante care le port în inimă. Fetița, după ce am pregătit-o așa, m-a luat de deget și cu mânuța m-a strâns și nu mai dădea drumul. Și apoi am luat-o în braț și am dus-o în apartamentul meu. De atunci a rămas acolo. A rămas la mine, în casa mea, și a spus, bine, o să te ajut să crești copilul acesta, dar zic că are nevoie de mama ei. În acele momente era, Ica era disperată, eu nu înțeleg, poate că era teamă, nu știu, nu vreau să intru în detalii, și a spus, măi, fii calmă, te voi ajuta, merg în Italia, vin cu soțul și o botezăm. La câteva săptămâni, nu mi-aduc aminte, am venit, am botezat-o, i-am făcut un botez foarte frumos la Pitești și apoi am crescut-o, îi trimiteam banii în fiecare lună, deci tot ce-i trebuia fetiței. Mama ei, Ica, a rămas întotdeauna lângă fetiță. Ana Maria Rosa s-a născut în anul 1999, dacă nu mă înșel, după ce s-a mutat în centru, după ce și-a cumpărat apartamentul respectiv, la un moment dat, prin iulie, august mai bine zis, august-septembrie undeva, el a apărut cu un căruț, plimba un copil în căruț și mi-amintesc că avea un aparat de radio sub forma unei mingi și cânta tot timpul când trecea cu fata. Bine, cel puțin așa mi-au spus colegele mele. Eu nu am fost tot timpul la magazin, nu am fost prezentă de fiecare dată când a venit el, în perioada în care s-a mutat aici în centru. Dar știu că a apărut cu fetița și o plimba tot timpul. Bine, mă rog, toată lumea știe că el a iubit-o foarte mult pe Ana Maria Rosa. Aveam 18 ani când s-a întâmplat să vină pe lume Ana Maria. Ana Maria, care a schimbat total viața lui Aurel, a schimbat viața mea, a fost îngerul care Dumnezeu l-a trimis pe pământ cu un rost
să ajute, să zicem așa, să ajute pe Aurel să meargă, să depășească momentele lui în viață, să aibă un punct de referiment, să aibă o icoană la care să roage în afară de Dumnezeu, să-i schimbe total viața, să aibă pentru ce lupta și cui să-i dăruiască iubirea. E copilul care l-a crescut, l-a avut în brațe, nu, de mic. Eu cred că Aurel s-a maturizat încă din copilărie, când s-a văzut singur, trebuie să învăț o școală, trebuie să muncesc să învăț școala asta sau să-mi iau îmbrăcăminte. Tot parcursul vieții lui, până în momentul când s-a născut Ana, până la apariția bolii, el deja era trecut cu multe lucruri. Știu că într-o bună zi, adică cu două săptămâni înainte de a pleca el la Viena și unde și-a dat sfârșitul, eu am fost la București, când mergeam la doctor eram primit la ei acasă și el era foarte prăbușit, plângea și îmi spunea, singurul lucru care mi-l doresc este să-mi văd fetița acasă, o a doua soră a Anei, dar nu știu care fetiță. Ana Maria este, nu este unica lui fiică. Dar eu vorbeam cu el la telefon, el lucra la Pitești, lucra la un post de radio și tot mă suna, doamnă, când aveți timp, vă rog să veniți la mine, la emisiune, că am fac așa, așa, măi, zic, n-am drum acolo, ce știți de când vă știu, vă știu de mult, zic, dragă, tu bănuiesc că ești foarte tânăr, nu ești generația mea, da, dar știți că eu am făcut armata în Valea Jiului și cântam de la Vața către Brad. Zic, ia cânte, o să văd dacă o știi. Și bineînțeles că mi-a fredonat-o la telefon. Și pe urmă n-am mai ținut legătura cu el, că a văzut că tot l-am amânat, nu s-a putut merge atunci. Cum a plecat de la Pitești? Cunoscând-o pe doamna Valeria Arnăutu și văzând că totuși Etno TV va fi o televiziune națională, știind că va fi o televiziune națională, a mers acolo de mai multe ori în momentul în care se filma. Etno la început a făcut filmări, Etno a făcut filmări foarte multe cu mari soliști ai României și l-a încântat foarte mult acest lucru. Chiar și-a cumpărat un apartament în București repede. Deci repede după apariția Etno TV. Probabil că doamna Valeria Năutu a avut această putere să-i explice că televiziunea Etno va ajunge o televiziune de succes sau va fi ceva unicat în România până atunci și cred că în calitate de interpret, dar și de realizator, pentru că gustase puțin de la Radio Muntenia, l-a atras. Aș vrea să vă mai spun că el a făcut câteva emisiuni și la o televiziune la noi în Argeș, a fost și realizator de emisiuni de TV, unde a deschis prima emisiune cu regretata Ileana Ciuculete. Deci el tot timpul își dorea să aducă interpreți cunoscuți, interpreți îndrăgiți, pentru că și-a dat seama că va avea succes. Și vreau să vă mai spun că îmi spunea că se pregătește. Se pregătea pur și simplu, stătea în dreptul în fața oglinzii și își imagina cum ar vorbi, de exemplu, cu Ileana Ciuculete sau cum ar vorbi cu Niculina Stoican. El a luptat foarte mult ca să ajungă la nivelul la care a ajuns. A luptat în primul rând financiar și, bineînțeles, a luptat fizic. Cum să vă spun, poate s-a lăsat de multe ori umilit, poate jignit, dar din dorința de a ajunge cineva, el a trecut peste tot. Cred că era prin anul 2000, mi-amintesc parcă ar fi fost ieri, realizam o emisiune duminicală de folclor la un alt post de televiziune și o bună prietena mea de la Craiova, Angela Călin, mi-a spus, vreau să-ți prezint un băiat de la Pitești. Sunt convinsă că o să-ți placă. Sigur, zic, adult să-l vedem, să-l cunoaștem. Și așa l-am cunoscut pe Aurelian. Sigur că avea felul acela de a te cuceri din prima clipă și am rămas prieteni de atunci. L-am invitat, sigur, în emisiune, apoi am înțeles de la el că realiza emisiuni la un post de radio în Pitești
Și de câte ori plecam în țară și aveam drumuri care treceau prin Pitești, ne opream acolo și vorbeam ore în șir despre proiecte, despre emisiuni, despre cântec. Iar atunci când domnul Silviu Prigoană m-a contactat pentru a-mi dezvălui acest proiect minunat care era unic la vremea aceea și a rămas unic și astăzi, o televiziune de folclor, de fapt prima televiziune de folclor din România, primul om căruia i-am destăinuit detaliile acestui proiect măreț a fost Aurelian. A fost atât de entuziasmat că numai că nu mi-a sărit în brațe și îmi amintesc și acum cuvintele lui: doamna Valeria, dacă vreți să mă luați în echipă, eu mă mut la București. Și face Valeria Arnăutu cu Etno o filmare. O făcea nu la sediu, o făcea în altă parte. Și acolo am văzut un băiat frumos, înalt, care ducea casetele lui Valeria Arnăutu. Și eu zic lui Valeria: de unde ai măscus pe băiatul ăsta frumos? Și atunci el a venit: doamnă, cu mine ați vorbit, eu sunt Aurelian Preda de la Pitești. Așa parcă nu-mi venea să cred, era ca un copil căruia i-ai împlinit cea mai mare dorință. Și așa s-a întâmplat. Aurelian a fost printre primii care s-au angajat aici la Etno. Apoi țin minte că ne-a invitat pe toți colegii, bineînțeles pe mine și pe soțul meu, să vedem casa în care se va muta, care nu era nici măcar mobilată. Am cumpărat o perioadă în Pitești cu fetița. Eu am cumpărat un alt apartament în Casa Poporului. I-am adus în București. După aceea, Ica, fetița nu știu câți ani avea, pentru că s-a spus că Ica a părăsit-o, deci mama ei n-a părăsit-o niciodată, deci nu a părăsit-o și este păcat să spun lucrul ăsta. A rămas lângă ea și mi-aduc aminte cu ce dragoste o lua în brațe, o adormea. Și au trecut câțiva ani și Ica s-a îndrăgostit de un prieten care venea acolo în casă. Era din grupul unor prieteni ai lui Aurelian. Și apoi s-a căsătorit. În urma căsătoriei are un băiețel. Un băiețel, nu știu acum dacă are 14 ani. Deci naș de cununie la lui, că a fost Aurelian cu mama lui. Și a botezat și copil. Eu știu că Aurelian s-a mutat aici la București în momentul când s-a înființat Etno TV. Și doar pentru treaba asta, pentru că a fost cooptat în echipă de doamna Valeria Arnăutu și făcând planul ăsta pe un termen mediu cel puțin, da? I-a fost mult mai la îndemână să se mute aici decât să facă naveta de la Pitești. Aurel, deci ne-am crescut împreună pe Ana Maria. Și apela la un intermediar, acela fiind eu. Nu, Micușor nu era un intermediar între Ana și Aurel. El mi-a fost și mamă și tată. Fiind în aceeași casă cu mine, vă dați seama că el era totul pentru mine. Atât cât stăteam la Pitești, cât și cât am venit la București, el primea foarte mulți artiști în casă, veneau și dormeau la noi și așa mai departe. Vorbim de și Liviu Vasilică și alte personalități, adică au fost la noi când aveau filmări sau erau în deplasare, tati fiind foarte bun prieten pe atunci cu ei, îi chema acasă sau era rugat să vină ei acasă. Să se întâlnească și așa, și de fiecare dată le spunea: rămâneți peste noapte la mine, am cameră, puteți să rămâneți, nu este nicio problemă decât să vă duceți, nu știu ce. Și atunci am realizat pe parcursul timpului că a avut, de fapt, foarte puțini prieteni. Să-mi fie iertată lipsa de modestie acum, dar
Eu cât am fost în grupul Teleormanul, se spune că am fost unul dintre oamenii de bază ai regretatului rapsul Liviu Basilică și în toate evenimentele private mergeam, eu îl însoțeam, încă doi colegi și un instrumentist. Și când am făcut primele imprimări în 98, eu n-am vrut decât să încep și eu să cânt singur, să fac bine. Eu cântam până să merg în varianta asta restrânsă cu regretatul Liviu Basilică și cei trei colegi. Eu aveam formația mea și cântam în petreceri și așa mai departe. Și am vrut să-mi fac cariera asta pentru solo, pentru că Bunul Dumnezeu a pus un pic de talent și trebuia fructificat. Și am venit la o filmare aici, nu aici unde suntem chiar, dar în București, când se făceau filmările de începuturi, când se filmau zeci de piese pentru câte un solist. Și am venit și mi-au filmat și mi-au atunci 5 piese. Și am început să rulez și eu la Etno TV. Și atunci s-a produs un dezastru. Cum ți-ai permis să te duci, să filmezi cu fii, cu puții? Da, ce am făcut rău? Doar am îmbrăcat costumul popular, imprimările pe care le știți, așa mai departe. Și evident că pe bietul Aurelian Sărăcuțul l-a sunat. Și l-a sunat. Și l-am muștruluit. Dar l-am muștruluit degeaba, pentru că el a știut ce să-i răspundă, să-i spună, la modul frumos. Copilul e talentat, merită, de ce nu? Și nu s-a oprit acolo. Și a sunat mai departe la patronul vostru direct. Dar cum dânsul e dintr-o bucată și nu știu ce, și-a văzut de treabă. Și eu, dacă n-am găsit înțelegere până la urmă, că începusem și eu să mai filmez, doamna Valeria mai organiza, mai filma și la alte posturi și așa mai departe, și m-am mai văzut și pe acolo și nu mai aveam trai. Și am fost nevoit să scriu frumos demisia și să mă retrag din celebrul grup Teleormanul. Dar ăla adevărat, vorbesc, că acum sunt câteva copii care n-au nicio legătură. Ba mai mult, ceea ce e strigător la cer astăzi, a ajuns copia să spună că ea este originalul. Când, să mă ierte Dumnezeu, eu în 1993 eram copil și am venit la grupul Teleormanul, da? Cei care pretind acum că ar fi grupul Teleormanul adevărat, cred că erau la grădiniță. Da? Și nu-i frumos, pentru că și-au însușit niște înregistrări făcute, lăsând cele din perioada în care eu am fost, dar băieții care am fost colegi cu regretatul rapsul Liviu Basilică au făcut un CD sau chiar două ulterior, foarte frumoase, foarte reușite. Și vine cineva și însușește aceste discuri la propriu. Și eu le-am spus și eu, ca un copil care a mâncat o pâine cu ei, sunteți niște fraieri. De ce? Foarte simplu. Mi-aduc aminte, venisem în România și cu soțul. A apărut, Aurelia mi-a prezentat un prieten. Prieten care, mă rog, i-a rămas alături până când a murit, Nicușor Iordan. Eu că aminte că era micuț, așa, băgat într-un colț și zic că, mai de cine este ăsta? Păi, este un prieten de-al meu, păi și? Păi nu, că știi cum, poate să stea și el aici, la tine, și zic că sub ce pretezi, pentru că zic că mama Luana este aici. Da, dar vezi acum ea are o altă familie.
Păi, uite, mă ajută, conduce și mașina și mă ajută și cu Ana Maria și, știi, mi-este milă de el pentru că l-a dat afară Liviu Vasilică. Mă, chestiile astea mă depășesc. Bine, să facem o încercare. Zic că poți să rămână. Dacă vrei să te ajute, să te ajute. Și așa au rămas împreună, a rămas și Nicușoretan în casa mea, în această casă care eu cum am luat în Bulevardul Unirii, după care am mai luat alte două. Toate casele mele, în casele în care am locuit, chiar dacă nu au fost ale mele, să știți că am fost între biserici. Suferința mare pentru un părinte, cel mai, eu zic pentru o mamă, e când stai departe de copilul tău. Eu în viața mea trebuie să fac o alegere. Să o iau pe Ana de lângă Aurel, de lângă un om, poate lumea se întreabă, da, dar mama a plecat și Ana Maria a rămas cu taică-s-o, ce mamă e aia? Ok, ce mamă e aia? Aurel nu era doar un tată, era și o mamă, deci era o persoană care o iubea atât de mult încât, e adevărat, nu putea să-i dea iubirea mamei, dar o completa pe Ana Maria și era o persoană care cred că nu puteam să o cresc atât de bine eu cât Aurel. Dar a fost foarte greu, a fost foarte greu și de multe ori m-am gândit să vin, să o iau, să plec, să creștem toți împreună. Dar Aurel avea nevoie de Ana. Aurel era un om bolnav, un om care nu se știa dacă poate să trăiască de azi pe mâine. Nu se știa cât o să-l ducă Dumnezeu. Dar eu, părerea mea, dacă Ana Maria nu era în viața lui, nu avea un motiv pentru care să lupte cu boala și să trăiască. Ana stătea cu mama lui Aurelian aici în București. Și mai bine ca mama nu poate avea grijă nimeni. Mama ne era plecată deja în Italia și pentru că Aurelian își găsise un drum în muzica populară aici în București, sigur că el a rămas să se sacrifice, să zic așa, într-un fel, să rămână aici și să își urmeze cariera muzicală și să o crească aici pe Ana. Ana Maria, noi aveam un raport și avem un raport foarte frumos, vorbim de absolut tot, nu sunt minciuni între noi. Deci în familia noastră nu au fost niciodată minciuni și nu sunt minciuni între noi. Chiar dacă acum ies în afară mai multe și lumea zice un mincinos, nu, nimeni absolut nu se duce ca artist pe scenă să spună povestea vieții lui sau eu zic că, nu? Dar Ana, da. Aurel, deci ne-am crescut împreună pe Ana Maria. E adevărat, poate eu nu cu prezența care trebuia să fiu tot timpul, dar eram întotdeauna lângă ea. Astăzi sărbătorim cu Ica din Italia. Da. Așa a venit, ne-a făcut o surpriză nepoata mea și vreau să-i mulțumesc frumos. Iar apoi vor veni fetele, Mariela, vom fi cu toții. Avem o vacanță frumoasă anul acesta și încercăm să ne bucurăm de aceste momente pentru că ele sunt unice în viață. Orice clipă este unică în viața noastră. Trebuie să ne bucurăm de tot ceea ce este frumos și ce ne-a dat Dumnezeu. Aveam momente când îmi era prieten în sensul că aș fi putut vorbi absolut orice cu el, foarte deschis, dar era momente când era destul de exigent și dur, pentru că el de fel era o persoană perfecționistă și pentru el, ca în cariera lui, adică telespectatorii știu foarte bine despre ce vorbesc, pentru că îi plăcea să fie totul ca la carte, așa și cu mine. Nu își dorea să fiu perfectă, nu-mi cerea, să spunem, la școală, nu cerea note doar de 10 și așa, dar își dorea foarte mult tot ce era mai bun pentru mine și atunci când făceam ceva greșit, mă atenționa cu strictețe. Dar era un tată foarte bun, nu știu câți dintre copii, acum nu vreau să judec, dar nu știu câți dintre copii au așa cum un tată ca al meu, pentru că atunci când simțeam nevoia de un sfat, chit că nu era, nu știu, poate multe fete se duceau la mamele lor și le cerau diferite sfaturi despre ele ca fete, nu? Eu tot ceea ce făceam, mă duceam la tati și le întrebam. Bine, aproape tot, că mai erau și momente când stăteam să mă gândesc și nu puteam să îi răspund înainte. Între el și Ana exista această legătură de prietenie. În schimb,
Anei, nu că era frică, era rușine. De foarte multe ori să-i spună multe lucruri, să-i ceară anumite lucruri sau nu știu ce. Și apela la un intermediar. Acela fiind eu. Nu, micușor nu era un intermediar între Ana și Aurel. Nicușor Iordan este o persoană care a făcut parte din viața noastră. Pot să zic că încă face, ne cunoaștem. O persoană care a apărut la momentul potrivit, când Aurel cred că avea nevoie de o persoană aproape, care i-a stat aproape când Aurel avea nevoie și pentru ceea ce ține de boală și se simțea rău. Nicușor îi stătea foarte mult aproape. Era tot timpul aproape de el, îl ajuta în momentele dificile. Te iubesc, tati, te iubesc, tati, la orice final de apel îmi spunea, te iubesc și în față. Deși erau momente când îl mai supăram sau când trăia mama, îi mai răspundea la mama și zicea, măi, dar nu mai vorbeai așa cu ea sau ce mai îmi zicea mie acolo. Din punctul ăsta de vedere, dar după venea, când vedea că plâng, mai ales că mă făcea să plâng pentru că eram mică și atunci când un părinte mai vorbește mai tare la tine sau zipă la tine, zici, măi, eu, în capul tău ce spui, că dar de ce, ce-am făcut așa de grav? Dar tati, cum v-am spus că era un timp perfecționist, știu că îl deranjau multe lucruri nu foarte bine făcute și atunci când plângeam, venea la mine și cu atâta, dar atâta părere de rău ca orice părinte când își ceartă copilul, în gândul său îi pare rău, deși știe că trebuia să facă lucrul acesta. Așa era el, venea și mă împuca și îmi zicea de fiecare. Când îmi zicea că mă iubește, eram deja topită, pentru că el mi-a fost și mamă și tată. Fiind în aceeași casă cu mine, vă dați seama că el era totul pentru mine. Pe Aurelian l-am cunoscut mai bine. În momentul în care am început să lucrăm împreună la o televiziune de folclor, el a pus bazele televiziunii respective și mai apoi, peste vreo 5-6 luni așa, m-am angajat și eu. Împreună cu Cora, cu care el făcea de pe atunci o echipă extraordinară, am stabilit așa niște relații mai apropiate față de restul colegilor. Și ne era foarte drag să ne mai întâlnim în birouri și să mai povestim, să mai glumim. Am fost angajată ca realizator-prezentator și atunci sigur că nu puteam să fiu producătoarea lui la prima emisiune. El a avut emisiunea Un cântec cu interpret, a început cu o altă producătoare, dar după un an de zile, într-o zi, a venit pur și simplu într-o pauză publicitară și a spus, de mâine vei fi producătoarea mea. Mi-aduc aminte de un episod, eram cu Nicușor Iordan și cu regretata Ileana Ciuculete la Muzeul Satului, cu ani în urmă, și el săracul își luase costumul și era în mașină, vroia și el să cânte. Și m-am dus, eu revin la treaba asta ca să vedeți că lumea nu e așa cum o vedem noi. Și Nicușor zice, hai doamna Elena, zice, spuneți dumneavoastră la doamna respectivă să-l pace și pe el cum cânte. Eu nu mi-am uitat, de fapt, uite, e și Aurelian Preda aici, are costumul, mașină, e frumos, cântă frumos, poftim, doamnă, despre ce vorbim despre muzică, vă rog frumos să nu mai mi-amintiți de aceste lucruri. Nicușor s-a făcut vânăt la față și am zis, bă, o să știți că o să regretați. Pentru că el e băiat tânăr, trebuie să le dăm o șansă, eu de acolo să scot. Nu, n-a vrut nici într-un caz. Dar vezi, dragii mei, cum e lumea asta? El n-a suportat treburile astea, deși a trecut peste ele. Acea persoană a ajuns să vină să-l felicite de ziua lui la Etno. A ajuns să îi facă emisiuni și să-i spună, ești nemaipomenit, ești extraordinar. Și am dat telefon și am spus, doamnă, dar nu mai e băiatul ăla care vi l-am prezentat eu la Muzeul Satului? Vai, dar am uitat, am și uitat. Ei, se mai schimbă omul. El a evoluat foarte mult. Nu, să știți că și atunci cânta tot la fel de frumos.
m-a avut telecomanda în mână și chiar cu telecomanda în mână, când a auzit vestea, a murit. Am văzut că a început să se frământe, fără să spună, și oprește că eu sar din mașină. A trăit niște traume psihice, dublate sau pe fondul bolii lui, care îl măcina extraordinar de mult, inimaginabile pentru noi ceilalți, care suntem oameni sănătoși. Și... Într-una din emisiunile în care eram la Favorit, pentru că eu îl duceam acolo cu mașina, eu îl aduceam de acolo. Într-una din emisiunile pe care le prezenta, era invitat regretatul Ion Dolănescu și cu doamna Elena Merișoreanu și în timpul emisiunii a făcut atac de panică. Domnul Ion, care știa că și el în tinerețe avusese problemele astea, a știut imediat cum să rezolve problema. Și după emisiune am fost la cu domnul Ion și cu doamna Elena Merișoreanu la un restaurant și, mă rog, ne-am petrecut, am mai stat de vorbă, am și cântat. Și dânsul i-a spus și atunci, ții minte, niciodată din așa ceva nu se moare. Dar era, el spunea săracul, atunci este o frică teribilă, este o frică ca de moarte. Dar atacurile de panică, punându-le pe lângă celelalte probleme de sănătate pe care le-a avut, a fost ceva infim. Atunci când noi am fost, dintr-un motiv pe care nici acum nu-l cunoaștem, dați afară de la Favorit TV, televiziunea pe care noi i-am pus bazele, deci a doua televiziune de folclor, da? În momentul când pe post s-a anunțat că este ultima emisiune, o doamnă m-a avut telecomanda în mână și chiar cu telecomanda în mână, când a auzit vestea, a murit. Deci și noi am rămas așa, ne-a sunat cineva și ne-a spus: ce, uitați ce a pățit mătușa mea, că în momentul când a auzit că Aurelian Preda nu va mai fi, a murit, a făcut un infarct și a murit. Deci atât era de iubit. Cineva important din televiziune, un director, o directoare mai precis, și-a făcut un țel din a face orice pentru a-l da afară. El era deja bolnav, foarte bolnav. Toată lumea știa că are cancer. Până la urmă, persoana respectivă a reușit să-i facă răul ăsta. Pe el atât de mult l-a destabilizat și l-a afectat tot acest episod, pentru că el făcuse totul să pună bazele televiziunii respective. Muncise foarte mult acolo la tot ceea ce se realizase până atunci. Și nu se aștepta niciodată ca tocmai el să fie cel dat la o parte, pentru că cineva îl ura. Iar pe el, asta l-a dus până în stadiu depresie. El vreo 2 ani, nu știu dacă țin minte ca unitate de timp exact vremea cât s-a scurs până a făcut din nou emisiuni la televiziunea Etno, dar știu că în acea perioadă a suferit niște depresii cumplite. A vrut să se arunce din mașină la un moment dat. Sunt lucruri pe care nu le-a trăit lângă mine, dar povestite chiar de apropiații lui, de cei mai apropiați lui. Imaginați-vă în ce stadiu al depresiei ajunsese, dacă a putut să facă asta. Era cu mine, cu mama lui și cu Ana Maria. Chiar veneam de la mine, de la țară, unde foarte des îi plăcea să meargă, pentru că este o liniște și în sânul familiei mele, Aurelian s-a simțit așa cum am simțit eu în sânul familiei lui.
Și venim pe drum, la un moment dat, am văzut că a început să se frământe, fără să spună, și oprește că eu sar din mașină. Dar ce-i cu tine? N-am mai avut timp să mai spun a doua oară. Am deschis ușa, bine, eu frânase, da? Și așa, din mers, a coborât din mașină. Bunul Dumnezeu a rânduit să fim chiar în dreptul unei biserici. Da. Eram chiar într-o curbă și ne-am oprit acolo. A luat-o pe Ana Maria în brațe, da? Și nu știa cum să se manifeste, pentru că era pentru prima oară când făcea atacul de panică. Și venind spre București în mașină, am fost inspirat să nu conduc eu. Eram cu Nicușor Iordan, care mi-este ca un frate, și spun frate cu F mare, atenție, și în mașină am simțit dintr-o dată că mă prăbușesc, că am simțit că mor. M-am gândit, mă, zic, probabil că mi-e rău de la cap, s-a întâmplat ceva, mi s-a spart un vas de sânge, am strigat, îți aduce în aminte și tu, mamă, am strigat, oprește mașina, altfel sar din mașină, mă simt foarte rău, Dumnezeu a făcut să fiu lângă o biserică. Deci în momentul în care am văzut biserica, m-am mai liniștit, dar vreau să vă spun, era o altfel de stare. Nu știam despre ce e vorba. Am venit acasă, am rămas cu mama, cu Ana, am sunat după aceea la Nicușor, i-am spus, te rog frumos, întoarce-te din drum și vino că mă simt îngrozitor de rău, am sunat la Roma, deci nu mai puteam să stau în casă. Deci cei ce aveți această stare, nu vă speriați. Este un atac sever de panică. Am venit la București după aceea și l-a luat din nou starea aceea. Și a cerut Fulger să meargă la spital. Am mers la spital și i-a făcut mult mai mult rău, pentru că din vorbă în vorbă ne-am dus la un spital, dacă nu mă înșel, la Obregia. Și acolo îi recomandase cineva un medic și nu era în cabinet atunci. A intrat acolo, l-a dus o asistentă și ce-o fi avut în cap femeia, că a ieșit și-a încuiat ușa. Deci l-a încuiat înăuntru. Și pentru el lucrul ăsta a fost ca o traumă. Adică, cum mă încuie aici? Mă consider nebun? A trăit niște traume psihice, dublate, sau pe fondul bolii lui care îl măcina extraordinar de mult, inimaginabile pentru noi ceilalți care suntem oameni sănătoși și care putem să trecem peste o deziluzie sau peste o dezamăgire altfel. I-a fost foarte greu și mă gândesc eu și tot timpul am spus că mari păcate și-au făcut oamenii ăștia cu el. Boala a început practic mai, nu știu, cred că avea vreo 30 de ani când ne-am dat noi seama, pentru că într-o noapte era, mi-aduc aminte, ora 3, eram, că locuiam atunci la mama, la țară, și a primit un telefon mama, atunci a avut primul intervent. Și probabil că el din anestezie nu se... Era încă în anestezie și a fost un pic de panică. Și atunci a sunat pe maică mea și maică mea n-a știut nimic, pentru că nu vrea să știe, ne proteja pe toți. Și a rămas oarecum șocată, zice, dar cum? Mi-au amintit, atunci toată noaptea toți ne-am sculat, n-am mai dormit și am plâns, da. Deci eu, din câte știu, boala a fost descoperită când el era încă foarte tânăr. Avea... Îmi amintesc că aveam eu 7 ani când Aurel a descoperit boala. El a fost un om care a suferit foarte mult. Foarte, foarte mult. O persoană care a trebuit să lupte cu viața și tocmai de-aia apariția Anei în viața lui i-a schimbat total viața, luptând mult mai mult pentru viață, având puterea de a merge mai departe. Deci Aurel, când se întorcea acasă și o vedea pe Ana, pentru el nu mai existau dureri, nu mai existau suferințe, era doar ea. Eram foarte mică și cred că aveam vreo 2-3 ani și mi-aduc aminte perfect. Și acum vorbesc de un moment trist, pentru că fiind foarte bolnav, el la diverse spectacole și nu numai, făcea crize. Aceste crize se desfășurau ca și o stare de leșin, practic leșina, și o oră, două nu se mai trezea.
Eram cu mama, eram cu Cati, eram și cu Nicușor cântând împreună, vă dați seama că el știa foarte bine situația. Mama lui Nicușor la fel. Diferite persoane puține care știau exact ce se întâmplă cu el în momentul respectiv. Eu fiind mică, mi s-a întâmplat să rămân și cu el în mașină și să se întâmple lucrul ăsta, să facă criza respectivă. Momentele astea pe mine m-au marcat și crescând m-am obișnuit cu ideea că el în orice clipă poate face acea criză pe care o făcea din cauza bolii. Dar când am crescut nu eram atât de marcată, doar că mi-aduceam aminte de ceea ce am văzut prima oară în copilărie, ceea ce am văzut atunci când aveam 2-3 ani. Vedeam aceeași imagine. Și nimic nu se schimba. Probabil m-aș fi bucurat, dar crucea lui asta a fost. Această boală cruntă m-aș fi bucurat să merg cu el pe la parcurile de distracție, să merg cu el, nu știu, la parcurile acvatice și așa mai departe. Mergeam des în străinătate, în diverse locuri unde putea să meargă, dar ceea ce ținea de mine ca distracție, ca și un copil, nu puteam să le fac alături de el. Dar el stătea și mă admira de fiecare dată și mă încuraja și deși eram mică și nu înțelegeam exact ce se întâmplă cu el, încerca să-mi explice oarecum că tati nu poate acum, dar cândva poate o să poată. Probabil că văzându-mă astăzi, în momentul în care ți-am deschis ușa, mai în fața ta nu mai era acel Aurelian, mai bucălat, mai într-adevăr am slăbit. Ceva probleme de sănătate m-au făcut să stau un pic mai departe și de televiziune, pentru că oamenii știu că mă așteaptă și cu siguranță vor avea și posibilitatea să mă vadă. Cora, m-am gândit, nu mi-a spus că a încercat, dar mi-a spus, m-am gândit de multe ori să mă sinucid, dar m-am gândit că nu e plăcut lui Dumnezeu lucrul ăsta și numai asta m-a oprit și iubirea pentru copilul meu. Dragii mei, uitați-mă, nu sunt mort, așa cum și dumneavoastră ați știut. Au fost trimise în țară foarte multe mesaje și pe un canal de televiziune s-a spus că Aurelian Preda a decedat. Faptul că uneori mai avem probleme de sănătate, asta nu înseamnă că trebuie să nu așteptăm până în momentul Absolut. În care există o știre, da, se confirmă o știre. A avut sau nu loc un incident, este problema mea. Ține de mine. Sunt în costum popular, am venit să cânt, am venit să ne simțim bine și avea niște premoniții, el îmi spunea de aceste premoniții. Era obsedat de o cifră a 2, că se va întâmpla ceva într-o zi de 2. De aici a pornit totul. Și l-am căutat telefonic și am cerut un CD. Probabil n-a fost doar un simplu vis, poate a fost un semn de la Tatăl Ceresc. Tot timpul el îmi spunea, copiii sunt la Roma. Pot să spun acest lucru cu mâna pe inimă? Nu pot să spun decât... Avea o... siguranță că va ști când va pleca. De multe ori îngrijorat de faptul că pleca la tratament, că nu era bine, spuneam, ce o să faceți, cum o să fie? Și că stați liniștit. Când o să fie, o să vă spun eu. Mi-a spus că o să fie ceva într-o dată de 2. Ca zic, eu m-am născut pe 2, o zi sfântă, mama mea a murit pe data de 2 și la mine o să fie ceva tot pe data de 2. Față de doamna Aurica, mama lui, era obsedat de o cifră a 2, că se va întâmpla ceva într-o zi de 2. De aici a pornit totul și am zis, nu e adevărat, cum nu se va întâmpla ceva rău într-o zi de 2. Pe urmă, cu vreo săptămână înainte, mi-a zis că tatăl meu va muri. Noi ne așteptam, dar nu... Ne așteptam ca într-o lună, două, trei să se întâmple. Da, într-adevăr s-a întâmplat la o săptămână după ce mi-a zis Aurelian. Înmormântarea a fost pe 2 octombrie și de-aia spun, abia târziu, discutând despre ce, înmormântarea a fost pe 2 octombrie și mi-a spus că o să fie totul pe o dată de 2. Avea niște premoniții,
el îmi spunea de aceste premoniții. Eu sunt reticentă de felul meu în ce privește aceste lucruri, îmi spunea și Nicușor. La un moment dat chiar mi-a povestit Nicușor despre o plecare de-a lui, îi spusese Aurelian să nu se ducă, pe urmă s-a dus și nu știu ce s-a întâmplat, nu mai rețin exact însă. Dincolo de faptul că a știut când eu aveam, rămăsesem însărcinată cu băiețelul de vreo 5 săptămâni și noi am fost prieteni, dar nu la modul să te sun să spun că făcusem un test de sarcină, știau ai mei acasă. M-a sunat, eu mă simțeam rău în prima perioadă și ce faci? Păi nu mi-e prea bine, am fost la serviciu, tu ce faci? Zice, uite, eu simt că tu ai ceva să spui, te ai ceva, hai zi-mi vestea aia mare, Simona. Dar zic, ce veste? Ar fi o chestie, dar mă rog, nu știu încă, uite, s-ar putea să fiu însărcinată. Așa s-a bucurat pentru noi, pentru că el îmi spusese, eu nu te văd doar mamă de fată, tu ai să mai faci un băiat. Nu vă spun că pe urmă când, într-adevăr, eu nu-mi doream băiat și am zis, dar mai tași tu cu gura aia ta că fuga, te-ai găsit tu să-mi spui că e un băiat, că eu tot fetiță vreau. Când i-am spus că sunt însărcinată cu un băiețel, a plâns pentru că l-a sunat pe părintele Efrem și a fost bucuros să-i spună că uite, am avut dreptate și Simona s-a convins că eu am așa un fler. Avea viziuni, da, și avea viziuni care se concretizau. El mie mi-a fost, pe lângă faptul că mi-a fost ca un frate real, mi-a fost, nu l-aș numi mentor, un om pe care am pus bază întotdeauna și pe sfaturile căruia m-am ghidat la propriu. Eu, și dacă îmi venea o cântare, da, îl sunam și îl întrebam. Te mi-a venit spectacolul în cutare loc sau nu în cutare loc. Dacă îmi spunea din prima, du-te, da, era clar că va fi super. Dacă îmi spunea, da, du-te, mă duceam, dar nu ieșea niciodată când îmi spunea vorbele astea, nu ieșea așa cum trebuia să iasă. Sau dacă spunea nu, este ok sau nu va fi ok, era imposibil să nu fie așa. Deci imposibil. Ba un impediment la drum, ba concertul respectiv, ba la petrecerea respectivă, întotdeauna. Zice, să știi că, zice, o să ai un noroc, un câștig de bani. Acum zice, da, recent. Zic, aia, păi ce, n-avem săptămâna viitoare, avem de cântat, avem... Și nu, e recent, o să vezi. Pe urmă zice, să știi că vine cineva, zice, scalcă cineva în curte, dar zice, nu e chiar apropiată ca și rudă, dar este supărată, zice, parcă plânge, zice, să știi că, zice, uite, este lovită. Mi-a și arătat. Pe urmă, nu durează 5 minute, coboară Nicușor și zice, Simule, zice, să știi că Simonica ți-am adus bănuții de la spectacolul de acum 2 săptămâni, care urma să fie virați mai târziu. Și zice, uite banii, zice, am uitat să ți-i dau aseară. Mă rog, zic că ăsta o fi câștigul de care îmi spuneai, noi am făcut haz de necaz. Credeți-mă că la vreo, încă îmi ghicea cum ar veni, încă îmi interpreta semnele din cafea, dar pe mine m-a chemat cineva la poartă, o rudă de-a mea care nu-i foarte îndepărtată, dar care nu mai fusese la mine de cel puțin 10 ani. Plângea, avusese o discuție cu ginerele ei. M-am tapat când am deschis poarta și am văzut-o că era lovită exact pe partea pe care mi-a arătase Aurelian. Deci m-am întors la ei la masă, am discutat ce am discutat cu femeia, m-am închinat, zic, băi, dar nu pot să cred, ce se întâmplă? Zic, uite, zic, dacă îți spun că femeia a venit și e lovită la față, zic, exact cum mi-ai povestit tu. Pe urmă mi-a mai spus așa Aurelian și n-am să uit că nu eram singură la masă. Zice, vei pleca în seara asta, că noi urma să plecăm la mare noaptea aia, cu fetița, zice, să știi că ești cam măgăduită, nu prea e chef, era și firesc, că eu eram de 2 nopți nedormită, dar o să te simți bine, zice, ai grijă cu cea mică, ai grijă de înălțimii totuși momentele astea. M-am și speriat la un moment dat când am văzut că s-a adeverit și treaba aia, nu vreau să trec peste moment. În seara aia noi aveam niște scaune înalte de bar. Copilul meu, deja noi locuiam de 3 ani, 2-3 ani în casă, niciodată nu căzuse după scaun, s-a întâmplat în seara aia.
Zice, vei primi un telefon zilele astea de la cineva din breazla noastră. Zice, parcă o și vă, zice, are așa, parcă să zic, are maramă, zice, un acoperământ frumos pe cap, dar zice, este cineva dintre noi, te sună, nu știu, zice, pentru ceva, pentru un eveniment, pentru... Se întâmpla a doua zi, când m-a sunat doamna Polina Gheorghe să mă invite la un spectacol în Ialomița, dacă nu mă înșel. Și mi-a mai spus, zice, vei afla curând, curând. Zice, să știi că nu o să rămâi însărcinată curând. Știa că eu mai îmi doream o sarcină. O să mai dureze. Chiar mai durează, mi-a zis el. Zice, dar să știi că vei trece prin niște momente grele. Va muri cineva din familia ta. Nu e din curte, dar ți-e foarte apropiat, Simona. Și zice, dar înainte de asta, zice, va muri un prieten după care ai să suferi. A murit Aurelian următorul an și la câteva luni socrul meu. Da. Într-o seară a visat și el, a povestit acest lucru. Eu vi-l spun exact așa pe scurt cum mi-aduc aminte. A visat o mănăstire pe malul Dunării, cu verdeață, cu căluguri, cu călugări și așa mai departe. Unde, din ce mi-a spus, a simțit că e chemarea lui să se ducă acolo, măcar într-o vizită. Era ulterior, peste 2-3 zile de la acel vis, a fost sunat de părintele Efrem. Am dat de... era o emisiune, cred că, dintr-un... pe YouTube sau... piesa lui Aurelian cu Strig Măicuță către cer. Aveam dor de mamă, eu cu părinții mă văd o dată la an sau... Și mi-a intrat foarte mult la suflet, dar am văzut că el prin piesa asta a transmis foarte mult. Textul era extraordinar și am zis, măi, omul ăsta deci chiar transmite, deci nu-i doar așa un cântec scris. Și l-am căutat telefonic și i-am cerut un CD în care să aibă și piesa asta. Și de acolo a început. El îmi scria pe Facebook sau că îmi urmărește pagina sau... Îl ispiteam cu bucatele din... Numai că el, drăguțul, nu putea să mănânce din tot ce... să hrănea doar cu imaginea. Acel vis de care povestea Aurelian, da, probabil n-a fost doar un simplu vis. Poate a fost un semn de la Tatăl Ceresc. Unde are să-și ducă somnul de veci, da? Aproape de o apă mare, într-un sfânt lăcaș cu nume de trecătoare și așa mai departe. Deci, din punctul acesta de vedere, nimic nu a fost întâmplător. El a fost un om chemat, a fost făcut pentru așa ceva. Pentru că, cred că dacă ar fi fost preot, ar fi avut foarte mulți enoriași. El își ținea viața foarte ascunsă, așa cumva sub cheie. Așa vroia el, și vis-a-vis de boala lui, și vis-a-vis de lucrurile mai sensibile din familie. Nu spunea decât de sentimentele lui pentru copii, cât de importantă este pentru el familia. Dar nu îmi spunea de ce s-a întâmplat un lucru sau... și nici nu îl descoseam. Adică eu vroiam să... adică nu vroiam să aflu ceva anume. Ascultam atât cât simțea el să spună. Frunzulița trismicele, cum e cerul plin de stele, așa sunt fetele mele, fără între ele. Mă rog, Doamne, zi și noapte, Tu să le dai sănătate, drumul vieții să le fie presărat cu bucurie. Mă rog, Doamne, zi și noapte, Tu să le dai sănătate, drumul vieții să le fie presărat cu bucurie. Legat de viața sentimentală, ce pot spune că el își dorea foarte mult o familie și alături de Ana
să fie și ceilalți frați din Italia și, și să aibă grijă de toată lumea. Eu știu doar de Ana, ca fiind fiică. Dar restul... Bine, sunt foarte multe lucruri care țin, știți, de spovedanie. Chiar dacă nu sunt duhovnic. Tot timpul el îmi spunea, copiii sunt la Roma. Când eu am plecat în Italia, el mi-a spus, zice, te rog să te oprești la Roma și să suni pe nevastă mea, care am cunoscut-o la mormântarea lui mama lui, la Curtea de Argeș. Și a zis, te rog să suni, să treci pe la noi. Zic, mă, n-am timp, că noi cântăm, plecăm imediat, nu avem noi timp de... Și eu i-am cunoscut și fata și toată familia, adică, că au fost la mormântare. Dar nu știu relația care o avea cu soția la Etno când și-ar sărbătorit odată ziua, a venit și ea. A fost soția lui la Etno și n-a intrat în platou și la un moment dat eu am spus, ia vino, dragă, încoace, și am luat-o de mână și am băgat-o în studio. Am cunoscut-o, spunea că e avocată, dar ce relație avea, că ei nu locuiau împreună aici, ea locuia acolo, că acei copii au fost împreună sau au fi fost numai din căsătoria soției, nu știu. Înțelesesem că ar mai avea un băiat mai mare. Și în afară de Ana, alți doi copii mai mici. Nu pot să spun decât ceea ce el mi-a spus. Da? Rodul dragostei lui Aurelian sunt trei copilași. Cu trei doamne diferite. Copiii sunt la Roma. Sunt trei copilași. Alți doi copii și mai mici. Copiii sunt la Roma. Și alți doi copii. Nu există absolut nimeni. Nimeni. Pentru că singurul copil care poate și-a mers întotdeauna la mărunt este Ana Maria. Rosa. Deci nu există alți doi. Foarte sincer, am să schimb registrul și am să fiu un om versatil și am să spun adevărul gol-goluț cum eu îl cunosc. Pentru că toți suntem oameni și fiecare dintre noi trăim în viața asta părți bune și rele, avem viață privată. Indiferent ce reprezentăm pe pământ, artist, orice meserie am avea, viața privată trăită într-un mod frumos sau ascuns, naște și astfel de probleme. Pentru că Aurelian Preda a ales să-și lase copilul în grija unui om pe care l-a iubit foarte mult și a crezut în el. Pot să spun acest lucru cu mâna pe inimă, pentru că am fost confidentul lui numărul 1, chiar dacă par o persoană necunoscută pentru restul muzicii populare, eu am fost ani buni lângă Aurelian Preda. Mama, dacă mă auzi, mama lui Ana Maria, care te-am cunoscut, fii mai aproape de fata ta, că are nevoie. Eu am trei copii, ai mei. Nu cum spune lumea, ca să precizez faptul, eu sunt nașa lui Ana Maria Rosa. Eu sunt mama Anei. Întotdeauna am fost aproape și voi fi, chiar dacă persoanele vorbesc ce vor ei. Noi știm adevărul, noi ne iubim. Suntem fericite împreună. Ne lipsește foarte mult Aurel. Și a avea grijă, mi-a venit cu șor Iordan Claudiu până la 18 ani. Probabil că știe el ce știa. Iar dacă eu mi-am îndeplinit această sarcină sau nu, poate spune, confirma sau infirma Ana. Ana are un frățior, se cheamă Aurelian. Să știi că nici ceilalți copii nu au rămas așa, adică fără nimic. Prietenul lui, apropiat, ușor Iordan, se afla la un botez în Spania și chiar eu i-am pus telefonul în mână să vorbească pe videocameră cu el.
Eu am momente când efectiv mă duc în cameră și plâng. Plâng pentru că mi-e dor de el. Vă spun eu, ce a rămas eu traumatizată cel mai mult, momentul când l-am găsit la Viena mort. Momentul acela când am ajuns cu părintele și cu Nicușor, a căzut cea mai grea pedeapsă a vieții mele pe mine, ca să-mi găsesc fratele mort. Nu ar mai fi avut nicio șansă, pentru că deja profesorul doctor povestea și spunea foarte clar, fiind o clinică privată, vă dați seama că nu au niciun interes să facă rău cuiva sau au cu atât mai mult interesul să ajute pe cineva. Ne-au spus din start, din clipa când a fost luat de salvare, că este greu transportabil și maxim 48 de ore îi acordă. Sunt lucruri pe care le știu și nu le pot spune. Sunt lucruri pe care nu le știu și nu le pot spune. Da, eu am vrut să fiu foarte sincer și foarte corect cu mine și am vrut să spun lucrurilor pe nume, deși știu că am supărat și că doare ce am spus, dar viața bate filmul.